o premieră, Da. patinajul feminin, să fie la un campionat mondial o sportivă din Cipru. Este născută în Statele Unite, acolo și trăiește. Participantă Len Segara, interpreta acestei melodii, Vivre. Ratare. Ratare trebuia să fie un triplu ruț acolo. A primit 0 puncte pentru acest element. Încă o ratare, cu siguranță nu va prinde cu acest program finala. Va fi printre cele 15 sportive care vor ieși din cursă. Un program ratat din punct de vedere tehnic, interpretare bună. Dar din păcate lipsa de experiență, putem spune, ea antrenându-se și trăind numai în Statele Unite, pentru Cipru cred că a primit delegare de a participa abia din anul trecut și competiții nu prea au fost. Au fost foarte, foarte puține competiții. 2 în toamnă au fost, la Budapesta și la Sofia. Și anul acesta încă 2 competiții în luna februarie la Tallinn, în Estonia și în Olanda, unde sportivii au mai putut să-și facă acest barem, pentru să-și realizeze baremul pentru a participa la mondiale. Da, ea a fost la competiția din Olanda, la Den Haag, a terminat acolo pe locul 3. Da, și acolo și-a realizat baremul, dar din păcate, asta spuneam, un pic de experiență lipsește. Are un concurs făcut și anul trecut încă un concurs la Budapesta, exact, la locul 2 la competiția Santa Claus de la Budapesta. Dar cu siguranță o să o vedem și în anii următori, o să o vedem la campionatele europene, cu siguranță că acolo baremul de participare este mai mic. Va putea participa în septembrie, în Germania este al 2-lea concurs de calificare olimpică pentru încă 6 locuri rămase libere, pentru că au voie să concureze câte 30 la Jocurile Olimpice și 24 vin de la ultimele campionate mondiale și încă 6 de la acel concurs de calificare unde au voie să participe
toate sportivele și toți sportivii care nu au venit la aceste mondiale sau nu s-au calificat. Clar va fi sub linie, poate chiar pe ultima poziție. Zingas, îi lipsesc foarte multe puncte la partea tehnică. Știe acest lucru. Și știe că poate moment... și mai bine, din păcate pentru ea, pentru că altfel n-ar fi ajuns aici. Ea totuși s-a calificat, a ajuns poate în dauna altor sportive care ar fi partidat poate astăzi aici mai bine, dar nu s-au calificat la competiția respectivă. Ea a fost foarte bună. Așa este. Sub 20 la tehnic, aproape de 24 la artistic, 43-20, deocamdată ultima poziție. Încă două sportive în această primă grupă. Van Zundert cu 57-72 rămâne lider.